cartofi. Acesta este momentul în care mașina cu patru ocupanți, între care și un copil, intră în șanț și se răstoarnă de câteva ori. Incidentul s-a petrecut pe drumul național 7 între Pitești și Râmnicu-Vâlcea, în localitatea Bascov din județul Argeș. Șoferul spune că a evitat un câine. Am evitat un câine. Am pus afară de șanț. Apare câine în filmare? Nu am văzut un câine în filmare, dar așa am văzut aici la șanț. Că tot sau ceva ce-am văzut. Polițiștii au spus însă că nu a condus preventiv, având în vedere că strada era udă și el a mers cu viteză. Calitate scârție, să reduci viteza. Ia, te uiți la articolul 123 din OUG. 30 în localitate, 30 în afara localității, scurme, da? Și aveți umed jos. Umed jos, carosabil, umed, da? Din verificările efectuate de către polițiști din cadrul serviciului rutier Argeș, s-a stabilit faptul că un bărbat de 40 de ani din Miroș, care conducea un autoturism pe DN7 din direcția Pitești către Râmnicu-Vâlcea, nu ar fi adaptat viteza într-o curbă, în condiții de carosabil umed, și ar fi pierdut controlul volanului, izbindu-se de un cap de pod, după care s-a răsturnat. În urma evenimentului rutier, toate cele patru persoane din autoturism nu au suferit vătămări corporale, iar evenimentul a fost protocolat fără victime. Centurile de siguranță i-au salvat pe cei din mașină. Ei au doar câteva zgârieturi și nu a fost nevoie să meargă la spital. Zona este recunoscută ca fiind una predispusă la accidente. Gardul a fost de 3 ori. Uitați ăla care este... Se vine cu viteză sau de ce? Păi da, forțează curba, mai ales în curbile pe dreapta. Ia somnul. Curbile pe dreapta, curbile pe dreapta, se mai că sunt cele mai periculoase. Mașina are daună totală. A fost repusă pe roți de un echipaj de tractare. Familia din Argeș plecase la Căciulata pe Valea Oltului pentru a-și petrece duminica. N-a mai ajuns, dar oamenii sunt fericiți că au scăpat cu viață după acest incident.